Salutare fraților, bun venit la un nou episod de Minecraft. De data asta, fraților, jucăm tot în beduri, scuzați lagul. E lag de la serverul ăsta, fraților, nu știu, scrieți în comentarii. Scrieți-mi un comentariu cu un server mai bun de beduri din asta, că se pare că are lag greu. Ia uitați ce lag are. Nu, cu ieșit ăla. Bun. Trebuie să facem meciul cu ăsta, fraților, să vedem. Cine va câștiga? Chiar de curiozitate. Ce-o fi, o fi? Aoleu! Galben și ăsta e gri. Mamă, fraților, ce mapă nașpa. E bună rău de tot, nu așa. Vă dați seama. Hai, fraților, că facem așa, nu mai stăm să facem patul. Și mergem direct pe atac de data asta. Atâta. Hai. Hai să mergem. Hai că ne mai trebuie aur, dacă e. Facem o săbiuță, ne facem din asta. Și hai să mergem. Opa. Cădeam acum, era să ne ducem jos, fraților. Hai să mergem, trecem dincolo. Mergem, luăm esmeralde, dacă fac bine și... Nu, uite, bă, ce mă enervează, mă, fraților. Cu lagul vieții. Ia uite-l-ai pe ăsta. Asta își face pot, se ducă la esmeralde. Hai că e bine. Nu, e bine rău. Enervant mai e lagul ăsta, mă, fraților, iau. Pui blocul și dispare. Prost server, prost. Foarte prost, nu am ce zice. Ia uite, mere lăguit, au și eu un host. E te dare capul, fraților, nu așa. Hai să mergem. Diamante 2. Nu ne n-ar să trecem. Hai că trecem dincolo. Mergem dincolo, hai să vedem, fraților, câștigăm bătălia cu asta. Hai că mergem cu blocuri până acolo. Ia uite-l, mă. Slavă rău de tot serverul, mă, fraților. Lag. Ia uite. Ia uite-l! Băi, fraților, dar cum a apărut ăsta? Mamă, ce m-am speriat! Mă speriai. Băi, ești nebun la cap. La final cu aia, ia uite-l. Ia uite, să cad eu, fraților, nu! Nu, băi, fraților, hai. Nu știu, fraților, ăsta e un meci pierdut. Nu prea. Să-mi distrug el mie patul, ia uitați, fraților. Vreau să-mi distrugă patul. Da, tu de le faci, nu stai așa. Stai, că te rezolv eu imediat.
Cu ce nu ai vrut el să... Am vrut să-mi dea ta cum nu e el aici. Bine, acolo. Da, fratele, că îl facem noi acum. Îl facem noi, domnul, acum. Așa, hai să facem cu blocuri. Hai, bă, fraților, nu se poate, nu se poate. Nu, uite, mă! Bă, așa ceva, mă, fraților, cum naiba? Ia uite cum mă păzește! Deci nici nu pot să ies. Nu, ia uite, mă, fraților. Mamă. Vină cu așa. Băi, dar nu pot să-l omor, băi, dar cum naiba? Cum naiba, mă, fraților? Dă-te, mă, pleacă de aici. Ia uite, gata, mort. Mi-a distrus spate. Uite cum dă, mă, fraților, nu n-am putut să-l dau, mă, stau în el. Băi, fraților, da, așa ceva. Ia uite, are mere de aur, băiatul, mă. Ce vorbim noi aici? Uite, mă, frate, măi, că nu pot să-l omor, ești nebun la cap. Ia uite, mine în continuu, fraților, nu se poate. Nu, uite, băi, dar ce n-ai, bă? Mamă, fraților. N-ai, bă, mor din el, ia uite. Vino cu așa. Vai, cioară, ce te bat! Vai, țigane! Nu, uite, mă, fraților, dar cum mă omoară, băi, nu înțeleg, nu pot să-mi dau seama, mă, fraților. Ia uite, fără pat, fără nimic. Să moară Franța, de înțeleg ceva. Unde ești, mă? Băi, pișatule. Da, bă, cum, băi, taci, mă, că nu înțeleg, mă, fraților. Cum l-a bat ăsta mine, mă? Nu, uite-l, mă, dar cum apare, mă? Băi, fraților, dar așa ceva mai rar meci din ăsta, mă, meci tâmpit din ăsta. Marș, mă, de aici, marș, mă, de aici, mă, marș, mă! Uite, mă, ce mă enervează, mă, fraților, mă, băi, frate, așa ceva. Da, unde ești, mă, pișatule?
Nu, cheamă, dar cum mă omoară, mă, mâncați aș gura ta, că nu pot să-l omor, deci așa ceva, nu știu, bă, prost aici. Marș, mă, de aici, marș, dă-te, dracu. Dă-te în sânge. Uite că a ieșit, fraților. Hai că am câștigat. Eee! Nu mergi mai prost, fraților, dar cu toate astea tot noi am câștigat. Așa că nu știu ce să zic. Într-un fel, prost mergi că am jucat cu prostul ăsta. Și am câștigat într-un final. Hai să vedem câte minute avem noi de filmare. Ca să știu ce mai facem, fraților, că avem 10 minute. Ce mai facem noi? Băi, fraților, deci, nu știu. Hai că am câștigat un meci așa de pomană și mai joc tot cu tâmpitul ăsta. Hai, mă, fraților, să vedem ce facem. Dacă nu, eu nu mai mă joc. Nu mai joc, nu cred că mă joc cu ăsta. Vine și dă prea dubios, nu, frate. Hai că mai jucăm un meci cu el, cu copilul ăsta. Vedem, băi, fraților, dar acum, da, nu, el nu mânca, v-aș gura voastră. Așa ceva. Are hack, auzi. Ia auzi la el. Hai că îți dau eu hack de saturi. Uite, tot acum am pus apa, nu mai pun galben, știi? Așa de fentă. Puii mei. Ia uite. Uai, ce lag îi, mâncava-aș gura voastră, a ce lag îi. Mă, că tu uite așa las și mă duc pe el. Hai să-mi fac o sabie. Hai tot atâta, mă, piși. Hai mă pe el. Dar ce facem noi aici? Mâncava-aș gura voastră. E la rău de tot pe server, nu, fraților, așa ceva. M-am enervat puțin acum, dar o să mă calmez. Nu problemă. Hai să trecem dincolo, mă, fraților, așa. Mergem dincolo. Mamă, ce lag-i! Mamă, trebuie să vorbesc neapărat cu deținătorii la serverul ăsta de 2 lei. Altcum fel n-am cum să zic. Mamă, voi, fraților, nu merge așa, mă, păi de-aia n-au nici player și n-au nici nimic, am mâncat, v-aș gura voastră. Cum să te joci pe serverul ăsta de 15 lei? Vină cu azi, vină cu azi. Iară vine asta pe mine acasă. Vină cu azi. Ia uite. Băi, fraților! Doamne, băi, fraților, dar ce cu mine? Hello! Mâncava-aș gura voastră, ia uite-l, vină cu azi, mă. Vină cu azi, mă, papagalule. Uite, iar m-a omorât. Ai, ce hoții, mă! Ce hack-uri are! Hack-uri folosește ăsta, mă. Mi-a distrus patul, am murit. Aia de capul meu. Pa, distrus. Ce să? Mai are rost să mă mai joc. Marș, mă, de te în sânge. Marș. Marș de aici. Marș, că-ți arăt eu la cât e ceasul acum. Vino cu aici. Vino cu aici, vino cu aici. Cu hack-urile tale, cu tot. De 2 lei. Strică podul, pișatule. Vino cu aici, vino cu aici. Am căzut în voi. Hai de capul meu. Nu are rost, frate. L-am pierdut meciul ăsta. Asta e, fraților. Nu mergi mai prost. Ce să mai facem? Nu mai face nimic. O, mergi prost. Nu mergi mai prost. Data viitoare, poate. Avem și noi altul. Ei, poate nu mai e nici lag. Stai, că o să vorbesc eu. Care să vedem care de deținători aici. Aude. Alex și cu unicate 92 13. Așa, la, o să vorbesc eu cu ei, să-i contactez, o să le spun ce server de 2 lei au. O să vorbesc eu cu băieții.
Au un server de doare capul, nu, fraților, nu așa. Ce să te joci pe serverul ăsta? Hai să vedem câte minute avem de filmare. Avem 15 minute, fraților. Asta este, nu știu. Nu știu ce să fac, fraților. Oricum, nu știu. Cam atât o să fie cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe, să aprindeți clopoțelul ca să primiți notificare. Eu am fost Zezen Narcis și ne vedem data viitoare. Pa, pa!